Bine v-am regăsit! În zilele ce urmează, planeta Mercur schimbă sectoarele de viață influențate. Are în continuare un parcurs energetic echilibrat, fiecare om având libertatea de a alege partea sa bună sau cea rea. Dar să vedem ce capitole de viață interacționează până la mijlocul lunii decembrie pentru fiecare semn zodiacal. Berbec. Acumulările materiale realizate prin muncă, prin sacrificiu personal și respectul de care te bucuri pot duce la întărirea legăturii de cuplu. Pentru că într-o relație mai sunt necesare multe alte lucruri în afară de respect și dragoste. În schimb, unele dificultăți pe care le ai la locul de muncă te pot îndepărta de partenerul de viață. Taur. În funcție de natura faptelor tale din trecut, poți beneficia de conjuncturi favorabile ca răsplată pentru binele pe care l-ai făcut sau poți plăti pentru greșelile tale egoiste. Astfel, lucruri bune se pot întâmpla acasă. Un membru al familiei poate fi beneficiarul indirect al faptelor tale bune. În schimb, vei avea numai de pierdut dacă ai un conflict cu partenerul de cuplu. Gemeni. Este o perioadă favorabilă pentru deplasări scurte în care te poți deconecta, poți practica sportul, turismul sau te poți ocupa de tot ce îți face plăcere. Totodată beneficiezi de un câștig de la alte persoane, așa că nu trebuie decât să profiți de moment. Totuși, nu la fel de bine îți va merge dacă vei pleca într-o deplasare de plăcere în afara țării. Rac. Lucruri bune se pot întâmpla acasă și poate fi vorba de locuința propriu-zisă sau de un membru al familiei. Valorifici pentru casă și familie câștigurile bănești realizate împreună cu partenerul de viață în activitatea din care vă câștigați existența. Totuși, evită orice petrecere acasă și nu împrumuta bani pentru dotarea căminului. Leu. O veste bună ajunge la tine și poate fi vorba de un verdict favorabil obținut într-o sală de justiție. O altă veste bună este legată de sprijinul pe care îl poți obține de la persoane care te simpatizează. În schimb, poți primi o veste mai puțin bună în legătură cu un membru mai în vârstă al familiei sau ceva de rău legat de partenerul de viață. Fecioară. Promovarea unui examen îți poate aduce o rotunjire a veniturilor și tot profit poți obține din acțiuni pe care le faci cu pasiune și plăcere. Copiii tăi te pot ajuta indirect să obții alte câștiguri. În schimb, în activitatea pe care o desfășori la locul de muncă, un conflict verbal sau o eroare în documente îți poate aduce unele pagube materiale. Balanță. Recuperarea unei restanțe financiare sau obținerea unui câștig suplimentar la locul de muncă îți aduce o stare bună, plină de optimism și energie. În schimb, poți rămâne cu o mare supărare după o ieșire în lume în care vei cheltui o sumă destul de mare și nu vei reuși deloc să te simți bine. Scorpion. În anumite sectoare de viață în care ai restanțe legate de înțelegerea noțiunilor de bine sau de rău, te poți bucura de lucruri bune sau poți avea numai de pierdut. Astfel, te bucuri de o bună relație de cuplu bazată pe dialog și toată lumea te apreciază și te respectă. Lucrurile rele sunt legate de un dezacord cu un alt membru al familiei. Săgetător. Poți traversa o perioadă favorabilă din punct de vedere profesional. Te poți bucura de promovarea unui examen, de sporirea veniturilor obținute și de alte conjuncturi benefice. În schimb, poți întâmpina greutăți birocratice legate de obținerea unui credit. Eliberarea documentelor necesare de la locul de muncă fiind dificilă. Capricorn. Te bucuri de o largă apreciere și ești foarte simpatizat de toată lumea, în primul rând pentru temperamentul tău plin de energie și pentru spiritul și inspirația pe baza cărora ai avut recent realizări, inclusiv în plan material. În schimb, nu vei avea parte de respect la locul de muncă, unde toată lumea este plină de invidie. Vărsător. Dacă te afli în străinătate sau urmează să pleci în perioada ce urmează, întreaga familie și partenerul de cuplu te vor susține din toate punctele de vedere, fiecare după cât poate. În schimb, indiferent unde te afli, încearcă să nu intri în conflict cu nimeni și nu te lăsa ghidat de orgolii sau ambiții deșarte pentru a câștiga respectul celor din jur. Pești. La locul de muncă poți beneficia de unele câștiguri suplimentare. Favorizați sunt cei care activează în domeniul sănătății sau al transporturilor. Totodată poți recupera o sumă care ți era datorată mai de mult. În schimb, o deplasare turistică în străinătate îți poate aduce numai probleme financiare și datorii pe termen mai lung. Acestea sunt previziunile privind influența planetei Mercur până la mijlocul lunii decembrie pentru fiecare semn zodiacal. Vă mulțumesc pentru atenție, rămâneți în continuare împreună cu România TV. Eu sunt Adrian Bunea și mă puteți urmări pe pagina de socializare Adi Bun Astrolog. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui, dar numai dacă dăruiește oamenilor ce ar vrea să primească de la ei.